Eram un om aproape normal. Atunci este un fel de act de eroism. Fiecare zi este o luptă pe care o pierzi de la început. Fiindcă, cum să spun eu, viața nu e posibilă decât prin uitare. Fiecare seară să uiți și asta face că iluzia e posibilă. Dimineața începe realmente o nouă viață. Însă orgoliul catastrofe este singurul lucru care îți dă curaj. Adică spui, eu n-am destinul celorlalți. Și asta, evident, este o experiență care e colosală, fiindcă nu există o preparare, nu poți să te prepari la veghe fără sfârșit.